Salutare oameni buni și bine ați venit din nou pe acest minunat canal. Astăzi este o nouă poveste, așa că stați până la final fără să derulați și desigur apreciați videoclipul cu un like, cu mai multe like-uri și scrieți la fel foarte multe comentarii pentru că acest lucru mă încurajează. Iar acum, vizionare plăcută! Gata, eu v-am înțeles și m-am familiarizat cu părerea voastră. Acum vă rog să ascultați și răspunsul meu. Nunta mea cu Dina totuși va avea loc. Și foarte curând și amândoi vom fi foarte bucuroși să vă vedem la ceremonia solemnă și la banchet. Toate cele bune! Artur a ieșit hotărât din cameră, sub gemetele mamei sale. Artur. Nu, a ieșit și a închis ușa după el. A închis-o bine, dar cu grijă, nu a trântit-o și pentru asta mulțumesc. Dar doamna Ana tot se ținea de inimă, iar soțul ei a pornit televizorul și apăsa fără țintă pe butoanele telecomenzii. Maxim. Soția a gemut din nou. Dă televizorul mai încet, te rog. Haide, vorbește și tu cu el, e imposibil, recunoaște. Recunosc, e imposibil. Dar, după cum se pare, va avea loc. Am vorbit cu el, ai auzit și tu și ai auzit și răspunsul lui. Și ce facem acum? Se va căsători cu aceea. Mama nu putea accepta alegerea fiului ei. Probabil. Dar ce putem face, spunem, îl omorâm pe el, pe ea, pe noi? Deci cum să înțeleg asta? Propui să ne conformăm să o numim pe acea cățea fiica noastră. Iar tu cine ești la noi, un buldog francez? Domnul Maxim își necăjea intenționat soția. El însuși era împotriva unei asemenea uniuni morganatice, adică căsătoria unicului său fiu cu o tânără fără vreo ascendență sau familie notabilă. Adică nu e vorba de familie și de rasă, fata e drăguță, nu se poate spune altfel, dar e săracă. Vine dintr-o familie care nu înseamnă nimic, adică fără familie deloc, o bunică de-a ei a crescut-o în sat, iar Artur, de altfel, a primit o educație strălucită. Cât de mult au muncit părinții pentru el. Și bani, da, care sunt, de asemenea, foarte importanți. Și el nu este doar un student, nu doar fiul unor părinți bogați, el are propria afacere. Ar fi putut să-și găsească liniștit o fată din cercurile lui, sporind astfel atât capitalul său, cât și pe cel al părinților. Dar nu a găsit-o pe Dina. Acum propria soție stă pe canapea și plânge. Ana, e suficient, nu te mai îngrijora atât. Desigur, o să mai vorbesc cu el. Dar chiar dacă se întâmplă, care este tragedia? Nimeni nu a anulat divorțurile. Maxim, ce spui? Crezi că totul e așa de simplu, divorțezi și gata? În astfel de căsătorii apar copii și chiar mai dornici decât în cele egalitare. Și reputația tot contează. În ce mileniu trăim noi? Domnul Maxim a exclamat cu ochii largi deschiși. Ana, unde și în ce cercuri un divorț sau copii în afara căsătoriei sunt considerați prejudiciabili astăzi? Este ridicol să te uiți la cineva care a fost căsătorit o singură dată. Încetează cu isteria, te rog. Bine. Pentru tine reputația nu înseamnă nimic, dar starea emoțională a fiului. Ce ai de spus despre asta? Cum va trece peste asta? Un mariaj nereușit, un divorț. Soția își încrucișase mâinile. Proastă! Neputând să mai suporte această scenă, soțul a strigat. Nu încerca să-mi joci teatru în fața mea. Ah, rasa, ah, emoțiile inimii. Ce altceva o să mai inventezi? Un păcat în fața lui Dumnezeu, un minus la karma sau ce? S-ar putea să piardă banii prin această Dină, asta e ceea ce te sperie. Și pe mine. Și amândoi știm de ce. Asta este ceea ce trebuie să exploatezi, nu metafizica. Despre asta voi vorbi cu Bul când se va calma. Cu grijă și cu exemple din viață. Da, domnul Maxim știa ce spune. Avusese propriile sale greșeli, atât în tinerețe, cât și la o vârstă mai matură, iar unele dintre ele costaseră scump. Așa că urma să îi explice fiului său unde poate duce nepăsarea în relații. Da, la prima vedere, această Dina este un înger ceresc, o fată de pe cutia de bomboane, un miel zaharat. Ei bine, el ar trebui să știe deja că principalul pericol este prezentat tocmai de astfel de femei.
Aceasta este ceva de care fiul său ar trebui să fie avertizat, nu de tot felul de nonsensuri despre rasa, care nici măcar nu există la ei. Și domnul Maxim avea exemple pentru că era un mare cuceritor, chiar și acum. Dar acest lucru ar trebui să îi spună fiului său, nu soției. Deci doamna Ana bănuia câteva lucruri. Nu poți ascunde existența unui copil din afara căsătoriei, acest lucru este evident. Și mai erau și alte lucruri. Dar asta e în regulă, a rezolvat cum a putut. Acum totul trebuia să înceapă din nou, de data aceasta cu fiul. Dar sănătatea lui nu mai era la fel. Oh, Arthur, așa tânăr inteligent, precaut, calculat, cu voință. Cine ar fi știut că își va întoarce această voință împotriva părinților? Arthur se retrăsese în camera lui, încercând cu adevărat să se calmeze după discuția cu părinții săi. Da, știa că ei sunt înclinați spre snobism, înțelegea că nu ar putea primi logodnica cu entuziasm, dar nu atât de mult. Nu putea să nu își aducă acasă iubita și să o prezinte părinților. Oh, dacă ar fi știut ce scenă va începe, nu ar fi făcut asta. Și apoi, după nuntă, le-ar fi prezentat faptul, m-am căsătorit, aceasta este soția mea legală, vă rog să o iubiți și să o respectați. Sau, în general, nu i-ar fi prezentat unul celuilalt, adică, unii oameni chiar fac asta. La urma urmei, el este un adult și o persoană independentă, are propriul său venit stabil, poate trăi separat foarte bine, după ce se căsătorește. Dar cine ar fi putut să se gândească că Dina nu va fi pe plac și, cel mai important, de ce? Da, este o orfană, a crescut cu bunica în sat și asta este mai degrabă un avantaj. Fără nicio legătură și protecție, a venit în oraș, a obținut o educație bună, arată foarte bine, se comportă cu demnitate. Gustul, manierele, sentimentele, stilul sunt impecabile. Și este sinceră, nu pretinde nimic, nu se preface a fi fiica unui conte. Da, nu are bani și astăzi nu are, dar mâine s-ar putea să aibă mai mult decât ei. Sau sunt nemulțumiți de faptul că el pur și simplu a decis să se căsătorească. Deci, la vârsta de 26 de ani, este cu totul potrivit. Ah, nu ar fi trebuit să facă așa cum voiau ei. Cunoștința și așa mai departe. Doar s-au făcut de rușine și l-au făcut de rușine și au jignit-o pe fată. Cu toate acestea, trebuie respectați, au încercat să se comporte frumos. Au pus masa pentru oaspeți, s-au comportat decent, nu și-au arătat atitudinea grosolană. Dar Dina este inteligentă, a înțeles totul, a simțit și subtilele insinuări ale mamei și uneori chiar batjocura aproape deschisă a tatălui. Ieri, când Arthur a adus-o acasă după acea cină formală, ea a spus cu un zâmbet obosit, se pare că nu m-am potrivit. A trebuit să oprească mașina, să o convingă că se căsătorește nu cu părinții lui, ci cu el. Ea este necesară și iubită atât pentru casa lui, cât și pentru inima și sufletul lui. Dar totuși, opinia părinților contează. Poate că te vei certa cu ei din cauza mea acum și peste câțiva ani vei realiza că i-ai supărat pe mama și pe tata și acest lucru se va întoarce împotriva mea. Poți avea câte soții vrei, dar părinții sunt unici. Dina, te rog, nu trebuie. În primul rând, îți asigur că nu intenționez să mă cert cu nimeni și, în al doilea rând, de unde ai ideea că ei au ceva împotriva ta? Da, a fost prima întâlnire, o prejudecată perfect înțeleasă. Ei încă nu știu ce să aștepte de la tine. Nici eu nu știu de ce se tem. Și în caz de ceva așteaptă doar ceva rău. Bine, hai să nu ne certăm măcar noi, de acord. Nu am de gând să mă pretez în fața părinților tăi, să încerc să mă arăt de la cea mai bună parte. Eu sunt așa cum sunt. Ești minunată și eu voi fi întotdeauna de partea ta, indiferent ce s-a întâmplat. Și faptul că voi avea doar o soție este, de asemenea, indiscutabil. Da, cu Dina e totul bine, nimeni și nimic nu îi poate despărți. Dacă trebuie să se despartă de părinți pentru a fi cu ea. Ei bine, Arthur este pregătit pentru asta, în cele din urmă, tatăl și mama vor rămâne întotdeauna părinții lui, nu vor avea alții, la fel cum ei nu vor avea un alt fiu. Apoi, tatăl a intrat în cameră, după ce a bătut. Ei bine, rebelule, te-ai liniștit? A întrebat el cu un ton provocator. Nici nu am fost nervos, totul e bine, tata. Mi se pare că tu și mama vă îngrijorați, doar că nu înțeleg de ce, totul pare în regulă.
Și era necesar să fii grosolan să te pui în poziție să o superi pe mama, plânge, iar ea are hipertensiune, de altfel. De ce să plângă, unde este tragedia? Am decis să mă implic cu o hoață, să fug cu o țigancă, să mă întâlnesc cu o femeie căsătorită cu mulți copii cu 20 de ani mai în vârstă. Ce se întâmplă? Arthur într-adevăr nu înțelegea sincer nici pe tatăl, nici pe mama lui. La prima vedere, Dinata este o fată încântătoare, sunt invidios, asta este la suprafață. Nu ai spune că e doar o simplă fată de provincie, absolut nu, ea este o domnișoară faimoasă, dar ce este în realitate? Spui că vă cunoașteți doar de câteva luni. Dar tu, chiar de la prima vedere, ai înțeles că ea este un miracol, a exclamat fiul. Da, am înțeles, dar de ce un miracol? Are 22-23 de ani. Și cum a trăit de la vârsta de 18 ani? Cum a reușit venind dintr-un sat să devină o domnișoară faimoasă? Singură sau cineva a ajutat-o? Tatăl și-a ridicat sprâncenele. Se începe, nu am de gând să ascult insultele împotriva logodnicei mele, dacă tu ai ceva împotriva ei. Știu, vei pleca cu ea de acasă și nu vei mai vrea să ne cunoști, a continuat pentru el domnul Maxim. Este dreptul tău, doar gândește-te. Este asta pentru totdeauna. Știi, am suferit mult în viață din cauza femeilor. Din cauza răutăților, dorințelor lor de a-și distruge viața mai mult decât de a-și face propria viață. Acest lucru nu este despre Dina, a răspuns fiul cu asprime. Ești sigur? Aș sfătui totuși să fii mai precaut, mai circumspect. Încearcă să o verifici, a sfătuit tatăl. Asta chiar lipsea, a zis Arthur, respingând ideea. Dar de ce nu? Nu te pregătești să te plimbi cu ea la lumina lunii, ci să-ți legi viața de ea, nu? Îi am încredere, tata, și ea are încredere în mine. Nu se gândește să mă verifice. Știm unul despre celălalt tot ce e necesar. Arthur era complet convins de ceea ce spunea, dar tatăl avea o altă părere. Ești sigur? Dar dacă ea știe deja mai mult decât crezi. Despre starea conturilor tale bancare, despre afacerile firmei tale, despre tot, inclusiv despre bolile copilăriei tale, despre fata cu care ai sărutat pentru prima dată în clasa a 5-a. Arthur a râs în hohote. Tata, îmi cer scuze, dar asta este deja paranoia. Ei bine, uite-te, dar ia în considerare cuvintele mele. În cele din urmă, ai încredere în mine, Arthur, am trăit viața și am văzut totul și îți doresc doar bine. Voi fi primul fericit dacă la tine și Dina va fi totul bine. Ei bine, nu vrei să auzi despre ceea ce mi s-a întâmplat în viața mea, că a fost de mult și nu e adevărat, dar uite-te la prietenii tăi, nu s-a întâmplat cu ei tot felul de evenimente de diferite grade de gravitate. Domnul Maxim a vorbit fără presiune, pur și simplu obosit și trist, ceea ce a avut cel mai mare impact asupra fiului său. Tatăl a plecat deja, iar Arthur a rămas, digerând conversația. Da, el avea încredere totală în Dina, ea niciodată nu i-a mințit, nu a ascuns nimic și el nu avea niciun motiv să se îndoiască de iubita lui. Dar el credea și în tatăl său și tatăl își dorea cu siguranță doar binele fiului său, în asta nu trebuia să existe niciun dubiu. Și da, domnul Maxim are cu adevărat o experiență vastă și nu doar în relații cu femeile. Nu avea de gând să se adâncească prea mult în secretele tatălui său, dar cuvintele acestuia despre evenimentele care s-au întâmplat cu prietenii lui Arthur au rămas în mintea lui. Prietenii săi au avut istorii care le-au costat mulți nervi și, trebuie să recunoască, și bani. Și cum Arthur se învârtea mai ales în cercul său proverbial, majoritatea prietenilor lui erau și ei copii ai părinților foarte bogați. Ce e așa surprinzător în faptul că mulți dintre ei au suferit într-un fel sau altul din cauza înșelăciuni femeilor. Și bine ar fi fost în tinerețe, tineri, inexperimentați, dar și acum colegii lui de vârstă uneori cădeau în capcane dulci. Își amintea de fața palidă, încărcată și umflată a lui Cătălin, care recent a intrat într-o beție de mai multe zile, după un astfel de eșec în dragoste. O iubeam, Arthur, crezi sau nu? Cu adevărat pentru totdeauna, înțelegi. I-am dat sufletul meu, am scris poezii, niciodată nu am început, dar într-o noapte m-am așezat și am inventat o sonetă. Dar ei, se pare, nu sufletul și nici sonetele nu erau necesare, avea nevoie de bani. Și pentru ce, mă întrebi?
Pentru asta, prietene, pentru a-și întreține iubitul. El a fost în închisoare, se pare, pentru că a atacat-o. Deci, el are nevoie de pachete, vizite, avocați pentru a ieși cât mai repede și să-i dea o lovitură ei, nemernicei, pentru că l-a pus acolo. Și eu i-am compus sonete. Am publicat o carte cu pozele ei. Cătălin plângea în starea de ebrietate. Arthur a văzut fotografia acestei ticăloase. Într-adevăr frumoasă, ochii sunt sinceri, dar implicată într-o poveste atât de urâtă. Sau un alt prieten, Vitalie. Acesta era adesea văzut în compania unei femei atât de frumoase încât nu se poate descrie. Nu numai că era o frumusețe, dar era și cultă, educată, se vedea de la o poștă că este de sânge nobil. Singură scria poezii, cânta la pian, făcea tot felul de lucruri. S-a dovedit că în trecut era escortă. Apoi s-a urcat până la nivelul unei amante de elită, a jefuit deja mai mulți bărbați bogați și Vitalie a intrat în rândul lor. Și nu era deranjat de bani, ci de faptul că nu va mai găsi o astfel de femeie. Mai bine se crucea cu piciorul stâng, că nu o va găsi, dar el. Nu îți poți imagina ce fel de femeie este. Sunt dispus să fac orice. Să fur, să omor, doar să fiu cu ea. Stop! Ce fac eu? Cu cine compar eu pe Dina și de ce o suspectez? Am înnebunit, altfel nu se explică. Pe cine ascult? Pe tatăl meu, care inventează tot felul de lucruri, doar pentru a mă descuraja de la căsătorie. Pe ce exemple mă bazez? Pe prietenii mei, care nu au fost suficient de inteligenți să recunoască monstrul din prințesele lor. Dar Dina mea este cu totul diferită. Ea este altfel. Totuși, probabil, toată lumea crede așa. Nu, Dina pur și simplu nu este în stare de așa ceva. Nu am de gând să o verific. Nici măcar nu mi-a trecut prin cap. Pur și simplu vreau să le arăt celor din jur cât de cinstită și dezinteresată este această fată. Nu va fi o verificare, ci o dovadă. Poate că, aflând adevărul, părinții mei își vor schimba atitudinea față de Dina. Și a decis să dovedească acest lucru într-un mod destul de inofensiv. În timpul unei întâlniri, când mai erau mai puțin de o săptămână până la nunta lor, Dina a spus că trebuie să călătorească mult pentru muncă, să efectueze verificări la diferite locații. Pentru asta i-au dat o mașină cu șofer. Dar asta s-a întâmplat atât de nefericit încât totuși trebuia să comande adesea un taxi. Fie mașina se strica, fie șoferul nu se prezenta. Și astfel ajungea să ia taxiuri de 3 sau chiar de 5 ori pe zi. Deja m-am săturat. Așa, Dina, tu ai permis de conducere. Am permis, ți-am spus, unchiul meu a fost instructor de practică. Când am împlinit 20 de ani, m-a învățat să conduc. Și am luat permisul din prima încercare. Dar nu mi-am cumpărat o mașină încă, scuză-mă. A zâmbit fata. Și asta nu era un fel de aluzie. Dina niciodată nu-i ceruse nimic. Mai mult, refuza să accepte cadouri prea scumpe. La începutul relației lor, a încercat să-i ofere o brățară de aur și a reușit doar să o supere pe fată. A trebuit să-i ceară scuze. Nu sunt nici ruda ta, nici amanta ta. Înțeleg, flori sau să mă inviți la cafea, dar de ce aur? Și cu atât mai puțin ar fi sugerat că îi poate oferi o mașină. Dar să îi împrumute una. Desigur. Deci, dacă ai permis, o să-ți fac o împuternicire pentru mașina mea nouă, condu-o cu plăcere. Îmi ai încredere? Nu te temi că o voi zgâria. Nici pentru o clipă nu mă tem, a răspuns Arthur. Mi-e mai mult frică că nu ne vom putea întâlni din cauza oboselii tale și că următorul șofer de taxi ar putea fi un criminal nebun și te-ar putea duce nu știu unde. Dina a fost de acord și a doua zi a plecat la muncă în mașina lui Arthur, fără să bănuiască că el pusese o cameră video ascunsă în ea. Imaginile le putea vedea direct pe telefonul său. Arthur încerca să se justifice în fața lui însuși, preocupat și îngrijorat pentru ea. Iar faptul că de la început totuși era îngrijorat dacă camera ar arăta ceva ce nu i-ar plăcea, îl ascundea chiar de el însuși. În prima zi nu a fost nimic special. Dina a mers la treburile ei, nu a luat pe nimeni cu ea, a vorbit la telefon doar despre muncă și cu el, cu Arthur, adică nu au fost surprize.
Tânărul a început deja să simtă rușine pentru ceea ce a făcut și era gata să dea jos camera și să-și ceară scuze sau să nu spună nimic, dar totuși a decis să mai aștepte câteva zile și a doua zi a văzut ceva ce nu i-a plăcut deloc. De data aceasta, călătoria a fost clar neoficială. Dina s-a dus la o anumită casă, s-a oprit, a coborât din mașină și a început să aștepte. Curând a apărut un bărbat pe care era imposibil să-l imaginezi ca pe un amant al cuiva, nu era tânăr, era îmbrăcat destul de sărăcăcios. Dar apariția lui a bucurat-o foarte mult pe Dina. S-a apropiat, l-a îmbrățișat pe bărbat, au stat de parcă se examinau cu afecțiune. Cineva care nu o cunoștea pe Dina ar fi putut crede că acesta era tatăl ei, dar Artur știa că fata nu avea tată. Și cu greu acest bărbat, care clar a avut o viață grea, ar fi putut fi rudă cu ea. Dar atunci cine era? De ce o bucurie atât de mare la întâlnire? Și de ce aceste îmbrățișări? Cei doi s-au urcat în mașină și au plecat undeva. Și Artur, lăsând totul deoparte, a pornit repede pe urmele lor, sperând că va vedea ceva care îl va liniști. Ce ar putea fi? Era pierdut în speculații. Din fericire pentru el, drumul Dinei nu a fost foarte lung. Ea a parcat mașina într-un loc pustiu. Artur a decis să nu se distragă privind camera, ci să vadă cu ochii lui ce se întâmplă în interiorul mașinii sale. Ajungând, fără să stea pe gânduri, s-a apropiat rapid de mașină și a deschis ușa. Iubita lui stătea lângă un bărbat. Ei pur și simplu vorbeau, ținându-se de mâini. Lacrimile străluceau în ochii Dinei. Apariția neașteptată a logodnicului a tulburat-o. Nici măcar nu a știut imediat ce să spună. Bărbatul a stat și el tăcut, privindu-le uimit pe Artur. "Ah, Artur!" a spus ea în cele din urmă. "Fă cunoștință, acesta este tatăl meu, domnul Andrei. Tata, acesta este logodnicul meu. Cu el mă căsătoresc. Numele lui este Artur." "Foarte plăcut. Când ați reușit să o adoptați?" "Părea că nu aveai un tată cu câteva zile în urmă," a spus tânărul indignat. Dar Dina și-a revenit deja și a preluat controlul asupra situației. "Te rog să te așezi, Artur. Văd că ai decis să mă urmărești. Interesant, ce sperai să vezi? Așteaptă, fiică, totul este clar. El este gelos pentru că te iubește. Calmează-te, tinere. Eu sunt cu adevărat tatăl ei, dar am adoptat-o imediat după naștere. Și în ultimii ani, scuze, i-am petrecut în detenție, în închisoare, adică în colonie." E clar că Dina se rușina să recunoască asta, așa că a ascuns prezența unei astfel de rudă. "Și uite că eu, spre ghinionul ei, am fost eliberat puțin mai devreme. Așa a ieșit. Iată dovada eliberării mele și alte documente. Verifică dacă nu crezi." Iar ea, Dina mea, chiar dacă îi este rușine de mine, nu intenționează să renunțe complet. "Așa-i, fiică." "Da, tata, niciodată nu voi renunța la tine." "Artur, judecă cum vrei. Mama mea a murit într-adevăr, iar tatăl, iată-le aici. Și nu intenționează să ne deranjeze cu nimic, dar nici nu-l pot scoate din viața mea. O să îl ajut cum pot." "Mulțumesc, Dina, nu mă așteptam la altceva de la tine," a spus tatăl. "Ei bine, sunt de acord," a spus Artur jenat. "Scuze, Dina s-a gândit că cine știe ce, fără să vreau, cuvânt de onoare, nici nu știu ce mi-a venit în minte. Și nu înțeleg de ce ai ascuns asta. Cum ar fi putut afecta asta relația mea cu tine? Te iubesc, deci ar trebui să accept și rudele tale. Vă invit la nunta noastră, domnul Andrei, este peste 2 zile și înțeleg că ați putea avea unele probleme, dar îți voi da bani pentru a vizita un salon de coafură și pentru un costum sau dacă nu mai aveți timp să cumpărați, puteți lua unul de-al meu, avem corpuri aproape identice." "Mulțumesc, Artur," a spus Dina, "nu-ți face griji, nu este nevoie de bani, pot ajuta eu tatăl meu cu asta și da, aș fi foarte fericită, tata, să te văd la nunta mea." "Ei bine, e perfect, nu trebuie să vă faceți griji, nu voi strica nunta voastră, în oficiul stării civile nu voi merge deloc, semnați fără prezența mea, dar o să vin la restaurant, vă voi felicita și voi sta undeva în colț.
Înțeleg că părinții mirelui, chiar dacă nu vor cunoaște biografia mea, se vor deranja pur și simplu de aspectul meu, indiferent de costumul în care m-aș îmbrăca. Acum a venit rândul lui Arthur să fie jenat. Dar nu, părinții mei nu vor avea nimic împotrivă, vor fi bucuroși să se întâlnească. Mormăia el, înțelegând ce nedevăr vorbește. Dina înțelegea și ea asta. Și se îndoia dacă viitorii săi socri vor veni la nuntă. Dar totuși vor veni. Oare au acceptat alegerea fiului? Nu știa dacă să se bucure sau să se întristeze de acest fapt. În adâncul sufletului ei, Dina ar fi fost bucuroasă să-și petreacă nunta fără niciun părinte. Se temea nu atât de ceea ce tatăl ei ar putea spune sau face, era sigură că nu se va întâmpla nimic de genul acesta, ci de socrii ei. Poate că nu vor distruge deschis căsătoria lor, dar este foarte posibil că nu vor evita observații aspre. Și chiar dacă vor sta cu un aspect nemulțumit, asta va strica serios dispoziția ei. Dar fata înțelegea perfect, nu poate fi fără părinți. Și Arthur nu va fi de acord să organizeze nunta fără ei, iar mulți dintre cei care o înconjoară nu vor înțelege. Ei bine, va suporta. Nu e nimic îngrozitor dacă părinții iubitului tău nu te iubesc prea mult. Iar tatăl, cel mai probabil, se va comporta demn. Și a venit ziua nunții. Nu erau foarte mulți oaspeți, doar prietenii apropiați ai mirelui și ai miresei și părinții lui Arthur. Ceremonia solemnă la palatul de căsătorie a fost destul de reușită. Domnul Maxim și doamna Ana, poate, nu străluceau de bucurie, dar nu arătau nicio tristețe specială pentru nunta fiului lor. Arthur a vorbit cu ei, le-a explicat cât de minunată este Dina, că el are o încredere totală și crede că tatăl și mama o vor iubi curând, așa că nu ar trebui să strice relațiile. Înțelegeți, nu ne vom întoarce pentru 3 zile sau 3 ani, vom fi împreună toată viața, adică și împreună cu voi, haideți să trăim în pace și armonie. Dar ce alegere avem, a suspinat doamna Ana, desigur, nu vom strica sărbătoarea ta. Nu-ți face griji, fiule, l-a calmat tatăl său, totul va fi bine, nu avem nimic împotriva miresei tale. După înregistrarea solemnă, tânărul mire și mireasă au fost felicitați și toți s-au mutat împreună la restaurant. Dina se uita neliniștită în jur, nu îl văzuse încă pe tatăl ei, iar ea trebuia să-l prezinte noilor rude. Sala de banchet nu era foarte mare, dar nici mică și Dina înțelegea perfect că tatăl ei ar prefera să nu stea cu cineva, ci separat și era o masă pentru asta, nu prea departe de tineri, dar fără companie inutilă. Ea se îndoia că el se va înțelege imediat cu socrii ei, dar în cele din urmă el a apărut, a admirat fiica sa, care se potrivea extraordinar cu rochia ei de mireasă, a inspectat sala, a mers la locul lui, chiar s-a așezat pe scaun, dar apoi privirea lui a căzut pe părinții ginerelui și domnul Andrei a rămas uimit. Faptul este că el îi cunoștea perfect pe acești oameni și nu din partea cea mai bună. Tocmai datorită tatălui lui Arthur, el a ajuns în închisoare în trecut, fiind complet nevinovat, dar, desigur, nu intenționa să facă o scenă la nunta fiicei sale, așa că și-a luat rapid inima în dinți, a împins scaunul, s-a așezat la masă și a înțeles că nu va putea să pară vesel, amintirile dureroase i-au revenit, otrăvind starea lui de bine de la început. Cândva, cu aproape 30 de ani în urmă, el, un tânăr, proaspăt căsătorit, lucra ca șofer pentru o familie bogată. Andrei era mulțumit de locul de muncă, îi se plătea un salariu decent, iar atitudinea proprietarilor, atât a soțului cât și a soției, era excelentă față de personalul de serviciu. Totul era bine până când într-o zi au găsit proprietarul mort în mașină și l-a găsit chiar el, Andrei. El a devenit principalul suspect, apoi acuzat. Și asta în ciuda faptului că nu existau dovezi împotriva lui. Nu erau la început pentru că în timpul investigației, văduva nefericită a început să dea mărturii ciudate împotriva lui Andrei. Ea a început să plângă în hohote, afirmând că șoferul i-a făcut în mod repetat propuneri indecente, că în cele din urmă s-a plâns soțului ei, ceea ce a provocat un conflict serios între șofer și proprietar. Cuvintele ei au fost confirmate de un prieten al familiei, care, după cum spunea el, a fost martorul acestui conflict și a amenințărilor șoferului. Andrei, pe de altă parte, nu avea niciun martor și nicio dovadă a nevinovăției sale și ca urmare a fost condamnat la 15 ani de închisoare. Numai tânăra sa soție a crezut în el, care nu l-a părăsit, l-a susținut, i-a scris scrisori de încurajare, a venit la întâlniri, datorită cărora Dina a apărut pe lume.
Însă ea nu a putut să lupte pentru achitarea și eliberarea lui, pentru că nu avea cunoștințele, experiența sau mai ales banii necesari. La o întâlnire ulterioară, ea i-a spus că văduva ucisului s-a căsătorit curând cu acel prieten al familiei care a confirmat declarațiile ei. Dacă ar fi avut un avocat competent, acesta ar fi putut, pe baza acestei informații, să demonstreze nevinovăția lui Andrei, dar de unde să găsească unul? Apoi, când fiica lui Andrei nici nu începuse școala încă, mama ei a murit. Dina nu a ajuns la orfelinat doar datorită bunicii, care a crescut-o pe fetiță în toți acești ani singură. Andrei, după ce a fost eliberat din închisoare, a văzut-o pe fiica sa deja adolescentă și a vrut să înceapă o viață cinstită, dar unde putea găsi un loc de muncă? Pentru un om care a fost deținut pentru o astfel de infracțiune, acest lucru era foarte dificil, dar el dorea atât de mult să o ajute pe fiica sa. Și, în cele din urmă, din disperare, a ajuns din nou în închisoare, de data aceasta pentru o infracțiune mult mai mică, doar pentru 5 ani. Și acum el a fost eliberat. A găsit-o pe fiica sa cu dificultate, a fost atât de bucuros că ea se simte bine, că se căsătorește și acum se pare că Dina va deveni membră a familiei oamenilor care i-au distrus viața tatălui ei. Și nici în viața lor nu totul e în regulă. Domnul Andrei a aflat multe lucruri interesante despre domnul Maxim și doamna Ana când era deja adult. Se pare că tatăl mirelui l-a recunoscut și pe vechiul său dușman și nici măcar nu se gândea să simtă vreo vină față de omul al cărui viață a jucat un rol atât de teribil. Dimpotrivă, a decis să le elimine din viața familiei sale, astfel încât unele secrete să nu mai iasă la iveală. Poate că acest lucru îl va ajuta să scape de o mireasă nedorită. Cu acest gând în minte, când l-a văzut pe domnul Andrei, a zâmbit răuvoitor și s-a apropiat de microfon. Dragi oaspeți, vreau să vă anunț că avem astăzi o dublă sărbătoare. În primul rând, nunta fiului meu și în al doilea rând, eliberarea din închisoare a tatălui miresei, cumnatului meu respectabil. Haideți să aplaudăm omului care a fost condamnat de 2 ori, a petrecut aproape 20 de ani în închisoare, inclusiv pentru omucidere, dar nu s-a lăsat înfrânt, se simte minunat și chiar a venit la nunta fiicei sale, fără să cheltuie niciun ban pentru asta. Acest lucru a fost complet neașteptat pentru toți. Unii dintre oaspeți au aplaudat confuzii, ceilalți au stat neștiind cum să reacționeze la această scenă. Domnul Andrei nu doar că a fost confuz, el a fost aproape distrus de discursul rudei sale, pentru că acesta a fost motivul pentru care a ajuns în închisoare, iar acum omul care probabil a fost cel mai probabil autorul crimei îl umilește atât de deschis în fața tuturor. Dar nu voia să spună asta cu voce tare pentru a nu strica definitiv sărbătoarea fiicei sale, nici măcar nu a încercat să se apropie de microfon, s-a ridicat, s-a înclinat în fața oaspeților, s-a apropiat de mireasă și a sărutat-o pe obraz. Iartă-mă, draga mea, nu știam pentru al cui fiu te căsătorești. De fapt, nici tu nu știi asta, i-a spus el lui Artur. Și tu, măcar știi că nu ești fiul lor natural. Te-au adoptat când erai bebeluș pentru moștenirea tatălui tău, pe care l-au ucis împreună și m-au făcut pe mine țap ispășitor. Așa că trebuie să ții cont de asta și, în general, să fiți fericiți. Nu voi trebuie să răspundeți pentru păcatele părinților, fie ei biologici sau adoptivi. Cu acestea a plecat. Mirele și mireasa au rămas înmărmuriți, privindu-se unul pe altul. Primul care și-a revenit a fost Artur. Dina, să nu încercăm să clarificăm acum nimic. Să fie această zi cea mai fericită din viața noastră, iar restul vom lămuri mai târziu. Eu chiar nu știam nimic, la fel ca și tu, probabil. După aceea, nunta a decurs după un scenariu puțin diferit. Domnul Maxim a încercat să se apropie de fiul său și să înceapă o conversație cu el. Doamna Ana s-a plâns de starea ei de sănătate și a plecat. Mireasa a început să plângă. Cu greu, sărbătoarea a fost dusă la bun sfârșit. Tinerii au plecat nu la casa luxoasă a mirelui și a părinților săi, ci la un hotel, unde au decis să-și petreacă noaptea de nuntă și să se liniștească un pic după tot ce s-a întâmplat. De fapt, nici măcar nu înțelegeau ce s-a întâmplat întocmai. Între timp, în casa lui Artur, discuțiile dintre părinții săi erau în plină desfășurare. Idiotule! Striga doamna Ana, nu puteai să mă asculți măcar o dată în viață. Pur și simplu am avut o presimțire că toate astea, toată nunta asta, nu vor duce la nimic bun. Aceasta e Dina, de unde a apărut ea.
Cum aș fi vrut să previn asta, dar tu ai început să mormăi ca un prost. Divorțul nu e o problemă, reputația e o prostie să se căsătorească. Iată, s-au căsătorit. Și nu e o problemă dacă ajungi în închisoare. În ce închisoare? Ai nebunit sau ce? Toate termenele au trecut de mult, acest deținut prost nu poate dovedi nimic. Dacă începe să vorbească prea mult, va ajunge din nou acolo de unde a venit. Fie el oricine, eu vorbesc despre asta. Un sfert de secol, totul a mers ca pe roate, totul a fost perfect și acum, poftim. El va dovedi sau nu, dar i-a spus totul lui Arthur. Și ce se va întâmpla acum, poți să-mi spui. Nimic nu se va întâmpla. Arthur este prost să creadă în bârfele unui deținut necinstit. Cine știe ce a spus acel om din răutate? Și dacă chiar crede, ce-i cu asta? Doamna Ana a luat niște pastile, s-a dus în dormitor, dar nu putea să se calmeze. În fața ochilor ei se derulau toate circumstanțele vieții ei complicate. Și totuși, la început totul a mers atât de bine. În tinerețe a reușit să se căsătorească cu un tânăr foarte promițător, un om de afaceri influent. A devenit o femeie bogată, trăia așa cum mulți doar visează. Apoi soțul ei a avut o amantă și nu doar așa, ci pentru că o iubea și a decis să divorțeze de Ana. A făcut tot ce a stat în putință să evite asta, amenințând că se va sinucide și că va provoca tot felul de orori atât soțului ei, cât și amantei lui. Dar nu, el a fost ferm în decizia sa. Se pare că a fost cu adevărat o dragoste autentică. Mai mult, acea femeie mizerabilă a decis să-i facă un copil, adică să facă ceea ce doamnei Ana nu a reușit. Acest lucru amenința să ia totul, cu ce femeia nu putea să se împace deloc. Soțul ei a amânat divorțul definitiv și căsătoria cu amanta, care era deja foarte însărcinată din cauza problemelor pe care le avea aceasta cu sarcina. Ea era mereu în spital, ceea ce dădea speranțe. Poate că nu va fi niciun copil și nici amanta. Dar nu numai că s-a născut copilul, dar soțul ei l-a adoptat imediat și a schimbat testamentul, lăsând totul noului născut, adică mamei lui. Trebuia să acționeze imediat, înainte de finalizarea divorțului. Din fericire, soțul ei avea un partener și un inamic de multă vreme, acest Maxim. Cu el, Ana a intrat într-o conspirație. Au reușit să le elimine pe soțul ei, îndepărtând toate suspiciunile de ei și învinovățind un alt om, șoferul. Totul s-a potrivit perfect și cu amanta. Ea, încă nevindecată după naștere, tot era în spital. Și aflând că iubitul ei a murit fără să-i fi propus nimic, a murit și ea, fie de un atac de inimă, fie de altceva. Datorită unor mite destul de mari, Ana a reușit să încheie rapid o alianță cu Maxim și să adopte moștenitorul, adică Arthur. Și totul părea că viața a decurs bine. Devenind părinții legali ai unui mic milionar, au avut acces la banii lui, s-au ridicat și totul ar fi fost minunat, dacă nu ar fi fost acea nefericită Dina, pe care nu altul decât diavolul însuși i-a adus-o lui Arthur. Cum s-a putut întâmpla așa ceva? Domnul Maxim a intrat încet în cameră, s-a așezat lângă soția lui. Nu era iubire deosebită între ei de la început, dar aveau nevoie unul de celălalt, pe lângă asta erau legați de un secret comun, întunecat. Și nu unul singur. Ana, draga mea, a spus el cu blândețe. Calmează-te, dragă, nu s-a întâmplat nimic înfricoșător. Va veni Arthur, vom vorbi cu el, vom afla cum se simte. Poate că nici nu s-a gândit să creadă acestui infractor. Iar dacă chiar a crezut, putem explica totul, fără a intra în detalii. Haide să ne gândim la ce vom spune în acest caz. În cele din urmă, draga mea, contează atât de mult părerea lui. Să zicem că ne va respinge și ce? Am obținut deja tot ce era necesar și dacă vrem, vom obține și restul. Sau ți s-au trezit sentimentele materne? La naiba cu sentimentele, a spus doamna Ana, dând din mână, nu e vorba de sentimente aici, Maxim, ci de faptul că viața a luat-o razna. Să zicem că divorțurile și copiii din afara căsătoriei și tot restul nu sunt atât de importante, dar dacă vor începe zvonuri despre trecutul nostru, indiferent dacă va fi dovedit sau nu, zvonurile vor persista și gata, reputația s-a prăbușit, va fi rușinos să apărem în fața oamenilor. Oh, hai, vom rezista la toate, am rezistat și la lucruri mai grave.
Și dacă Artur începe să se ridice, ne vom ocupa de el. Nu te speria, nu intenționează nimeni să-l omoare, există și alte metode mult mai serioase. Ce ai zice dacă afacerea lui s-ar muta la noi? După părerea mea, asta nu ar fi rău. Vei putea face asta? A întrebat doamna Ana cu un ton plângăreț. Când nu am reușit să fac ceva, Anuța. Ei bine, nu am putut preveni această căsătorie, dar aici s-au interpus chestiuni delicate, așa numita iubire. Din păcate, în acest domeniu, nu sunt foarte competent, dar în afaceri sunt destul de bun. Deci nu te îndoi, nu mă voi înmoi cu Artur, nici nu-mi va fi milă de el. Nu au trebuit să se explice, nimeni nu a cerut nicio explicație. Artur a venit la casa părinților cu tânăra lui soție doar după câteva zile. A anunțat imediat că a venit după lucrurile sale. Îmi pare rău, așa numiți părinți, dar în aceste zile am aflat că tatăl Aldinei a avut dreptate și eu sunt fiu adoptat. Nu pot spune că ați fost părinți atât de răi, dar totuși nu sunteți părinții mei și există unele momente neplăcute în relația noastră. Așadar, eu și Diana vom locui separat, la urma urmei nu suntem dependenți unul de altul, am propriul meu business, propriile mele afaceri și sper că nu vom avea nicio pretenție unul față de celălalt. Nu vreau să sap prea adânc în trecut, pur și simplu pentru că nu sper să găsesc răspunsuri la toate întrebările care sunt mai mult decât suficiente. Bine, nu mă voi opune, ești într-adevăr fiul adoptiv, a răspuns calm domnul Maxim. Faptul că am ascuns asta este destul de explicabil, dar tot restul. Chiar crezi în divagațiile unui criminal beat, socrului tău, și ești gata să ne ignori pe noi, pe mama ta și pe mine? Nu ignor de nimeni, pur și simplu vrem să trăim separat, sunt un om matur deja căsătorit, în plus înțeleg că nu ne va fi posibil să locuim împreună acum. Doamna Ana a încercat să dramatizeze situația și a început să-și bată mâinile și să se văicărească despre fiul nerecunoscător, dar realizând că spectacolul nu va fi apreciat, s-a oprit. Ar trebui totuși să ne fii recunoscător, a spus ea, hotărând să aibă ultimul cuvânt, și e foarte posibil ca să regreți ceea ce ai spus și să ceri ajutorul nostru. Și sper că ți va fi rușine, pentru că noi nu vom ține minte răutatea. Domnul Maxim a preferat să se abțină total de la orice judecată și doar și-a ridicat umerii la cuvintele fiului său. El a considerat că ar fi inutil să-l convingă pe Artur și a considerat că e mai bine să lase lucrurile așa cum sunt, cel puțin pentru moment, în timp ce el avea propriile sale gânduri despre următorii pași, nu intenționa să le împărtășească cu nimeni încă. Când Artur și Dina, care s-au despărțit rece, au plecat, domnul Maxim a intrat în camera soției sale. Ea se plimba dintr-un colț în altul, incapabilă să-și reprime furia. Totul e în regulă, după cum vezi, inclusiv reputația noastră. Acest idiot a decis să nu mai sape mai adânc și a plecat pur și simplu de acasă, ca toate persoanele normale. Cine locuiește acum cu părinții lor? Toți se căsătoresc și pleacă în marele voiaj, iar noi am făcut la fel, adică totul este normal. Anuța, încetează să te chinui, știu foarte bine cum să-i arăt că părinții trebuie totuși ascultați un pic. Da, Maxim, fă ceea ce ai planificat. Mi-ar plăcea ca el să fie ruinat până la fir, înțelegi? Să nu-i rămână nimic, să vină târându-se și să ceară pâine. Va fi exact așa, draga mea, a început domnul Maxim aproape cântând. După 2 săptămâni de luna de miere, Artur a mers la muncă. Afacerile în compania lui au mers întotdeauna bine, așa că nu se îngrijora că ceva rău se va întâmpla fără el. Și totul a fost într-adevăr bine. Managerul l-a prezentat pe noul furnizor, un om de încredere și foarte util pentru afaceri, cel puțin așa părea. De unde să știe Artur că acest om a fost angajat de tatăl său adoptiv, domnul Maxim? Acest furnizor era de fapt un om cu experiență și cunoștințe, dar nu în afacerile de aprovizionare. A fost adus în companie pentru a o ruina, iar în asta nu avea concurenți. Intriga cu abilitate și discret. Mult timp, nimeni nu a putut înțelege de ce afacerile mergeau mai rău în fiecare zi. Nu au trecut nici câteva luni, când firma era la un pas de faliment și Artur a realizat că, cel mai probabil, nu va putea să se descurce în această situație. Erau necesare investiții serioase de bani, iar el aproape că nu mai avea. Să meargă să ceară de la tată. Acela, poate, avea bani, dar Artur nici nu s-a gândit la asta.
Chiar dacă și-a dat seama că, cel mai probabil, va trebui să renunțe la afacerea lui, nu intenționa să se adreseze domnului Maxim, mai ales că a început să suspecteze că acesta ar fi putut juca un rol în falimentul firmei. A fost o perioadă foarte dificilă. Tânărul om de afaceri își găsea consolare doar acasă, cu Dina, care îl susținea în tot și îl încuraja, asigurându-le că nu vor pieri în orice caz. Arthur, poate că ar trebui să renunți la totul. Nu pot să văd cum te chinui din cauza acestei companii. Și cu ce vom trăi? Plănuiam să cumpărăm o casă, iar acum nici măcar nu avem bani să plătim chiria pentru apartament. Cum vom plăti chiria luna viitoare? Dar ascultă, dacă totul merge la fel de rău în firma ta, oricum nu vei putea plăti. Doar te rog, nu te îndatora. Am auzit că ți se sfătuiește să iei un credit și nu unul mic. Ține cont, acest lucru este foarte periculos. Sunt de acord cu tine, nu intenționez să iau niciun credit. Dar ce să facem? Dacă ești de acord să renunți la tot, putem să ne mutăm la țară, am acolo o casă moștenită de la bunicul meu, suficient de solidă și potrivită pentru viață. Desigur, nu este ca viața la care ești obișnuit, dar ce să facem? Vom munci și vom aduce treptat totul la nivelul dorit. Acum, mulți oameni transformă casele de la țară în adevărate bijuterii pe care orice vilă le-ar invidia. Înțeleg, Dina, dar totul trebuie să știi să faci, iar eu sunt un om al orașului. Nu am niciun habar ce este necesar într-o casă de la țară pentru a fi măcar locuibilă. Dacă acoperișul se strică, eu nu am idee cum să-l repar. Da, pur și simplu nu pot aprinde cuptorul. Vei învăța, Arthur, nu este o știință atât de complicată. Mai mult, vom lua pe tatăl meu cu noi. Nu are ce face în oraș. Nu poate găsi o muncă stabilă, se îmbolnăvește des. A crescut la țară și a avut întotdeauna mâinile pricepute, așa că... S-au gândit, au reflectat, au avut îndoieli. L-au invitat pe domnul Andrei să-i sfătuiască, el a fost încântat de această idee. De mult timp visa să se mute la țară, dar nu se decidea. Nu are ce face acolo singur, dar cu o familie tânără. Da, ei pot face orice. În cele din urmă s-au mutat la țară. Arthur și-a vândut mașina sa luxoasă și multe altele de care nu avea nevoie. Au apărut bani pentru diverse unelte agricole. Puteau începe să trăiască, să-și organizeze viața, să-și înceapă gospodăria. Apoi Dina a anunțat că așteaptă un copil și bucuria bărbaților ei nu a avut limite. Părinții adoptivi ai lui Arthur s-au bucurat. Când au aflat că fiul lor este ruinat, au așteptat din minut în minut când va veni să le ceară milă, pentru că nu avea unde să trăiască cu tânăra lui soție, așa că nu avea unde să meargă, desigur, vor veni. Doamna Ana s-a chinuit, repetând cuvinte furioase pentru fiul ei. Ce? Nu ne-ai apreciat pe noi, părinții tăi, nu ne-ai ascultat. Nu am fost părinți adevărați pentru tine și nu ai avut nevoie de noi. Dar acum ți-ai pus coada între picioare și ai adus cu tine câinele tău de stradă. Cine ți-a spus că te vom accepta după insultele pe care le-am auzit, după ce ne-ai scuipat în suflet? Pleacă de aici, du-te la tatăl tău, fostul infractor, să ceri ajutor, poate că el vă va primi. Nu știu unde trăiește el acolo, probabil într-un adăpost pentru oamenii străzii. Probabil că veți găsi și un loc acolo pentru voi. Dar aceste cuvinte au rămas nefolosite. Arthur nu a venit să ceară ajutor. Dar domnul Maxim, venind odată acasă, a anunțat-o cu bucurie pe soția sa. Ai auzit știrile despre fiul nostru? O să râzi, Ana, dar s-au mutat la țară. Se pare că mireasa noastră frumoasă are o căsuță, iată acolo și s-au mutat. Serios. Uite ce mândru e, nu s-a închinat în fața noastră. Ei bine, e treaba lui. Nimic grav, va trăi acolo, va întoarce cozile vacilor și se va întoarce în oraș. Cât timp o va duce la țară? Nu, Ana, mai bine să nu se întoarcă. Nu îmi pot imagina la ce va ajunge acolo în acest sat. Va deveni un bețiv acolo sau mai știu eu ce. Nu au plecat doar ei doi, ci l-au luat și pe tăticul Dinei cu ei. Acest infractor. Îți poți imagina la ce vor ajunge acolo. Soții s-au amuzat ca niște copii, făcând presupuneri despre degradarea ulterioară a celui care a fost considerat fiul lor pentru mulți ani.
Nu simțeau nicio compasiune pentru Arthur și cu atât mai puțin pentru Dina și pentru posibilii lor copii, prezicând toate felurile de nefericiri. În schimb, tinerii nu au ajuns la nimic. Trăiau, poate nu erau bogați și nu era ușor, dar trăiau în armonie și cu speranța unui viitor mai bun. Domnul Andrei a fost fericit să se întoarcă la rădăcini. Și Dina se obișnuise cu totul și chiar Arthur se adaptase destul de repede. El s-a ocupat cu pasiune de gospodărie sub îndrumarea socrului său. Totul mergea minunat pentru ei, deși adesea se simțea lipsa banilor. Arthur înțelegea că singurul lucru pe care se puteau baza era o recoltă bună, vânzând-o pentru a obține un venit. Dar socrul său avea un alt vis, nu tocmai realist, cum își dădea seama el însuși, dar totuși. În timpul ultimei mele detenții, a povestit el, am cunoscut un bătrân. Era într-o vârstă frumoasă și bolnav, toată viața în închisoare, înțelegeți. Și iată, mi-a povestit el, ca o recompensă pentru o favoare, mi-a dezvăluit secretul său. Când era liber, a jefuit o bijuterie. A luat multe bunuri de acolo, dar nu a avut timp să profite de ele, l-au prins, dar a reușit să ascundă într-un loc secret ceea ce a obținut și mi-a povestit despre acest loc, chiar nu atât de departe de noi, într-un sat abandonat. Simțea că nu va mai fi eliberat, așa că de ce să piardă bunurile? Nu avea rude, toată viața a fost un singuratic, așa că mi-a spus, știind că va muri în curând. Așa s-a întâmplat, l-au înmormântat acolo și acum mă gândesc să mă duc și să verific, am memorat bine reperele, dacă există ceva, îl voi găsi. Oh, tati, tot timpul crezi în miracole, chiar crezi că este adevărat. Scuze, dar la vârsta ta tu vrei să cauți vreo comoară. Dina a respins ideea. Sunt de acord. Probabilitatea este aproape de 0, dar sunt foarte îngrijorat de acest aproape. Dar dacă... Bătrânul nu părea a fi un mincinos și de ce ar fi mințit la pragul morții? Ei bine, în sfârșit, nimeni nu interzice să mergi să te uiți. Mai ales dacă satul este abandonat, nu se va întâmpla nimic cu tine acolo, doar vei pierde timpul degeaba. Ce timp? Nu am de gând să mă rătăcesc acolo un an. Mă voi uita, dacă nu este nimic, mă voi întoarce. Toată povestea este pentru o zi sau 2, 3 cel mult. Nimic nu se va întâmpla cu voi fără mine. Și totuși a mers, fără să se gândească prea mult. Nu se știe dacă visa cu adevărat la comoară sau pur și simplu voia să se plimbe pe locurile care i-au fost odată familiare. Până la urmă s-a născut și a crescut aici, a străbătut toată această zonă cu propriile sale picioare. A ajuns la satul abandonat, a descoperit acolo o căsuță de piatră abandonată. După toate aparențele, asta era ceea ce căuta. Adică mai trebuia să se strecoare în subsol, ceea ce nu era deloc sigur, casa deja abia se ținea. Cu toată precauția, domnul Andrei a deschis ușa, a intrat și, surprins, a realizat că casa era locuită. În colț se ascundea un băiat de vreo 7 ani. Ce faci aici? A întrebat el surprins. Eu locuiesc aici, tu ce cauți? A răspuns băiatul cu îndrăzneală. Ei bine, am venit să văd cine s-a mutat aici. Și tu de ce ești singur, unde sunt părinții tăi? Nu știu și nici nu vreau să știu. Nu am părinți, am fugit din orfelinat. Dacă intenționezi să mă trimiți înapoi la orfelinat, mai bine pleci în pace, eu rămân aici. Și cum trăiești singur, cu ce te hrănești? Cu ce găsesc, a răspuns băiatul și a izbucnit brusc în hohote de plâns. Era clar că era flămând, pe lângă asta era doar un copil și curajul său era doar o reacție de apărare. Probabil a avut de suferit multe jigniri, mai ales la orfelinat. Bine, hai să ieși din aici încet, am mâncare cu mine, mănâncă și hai cu mine. Nu la orfelinat, nu-ți fie teamă, te duc acasă la mine, vei locui cu mine. Cum te cheamă? Ion, a răspuns băiatul cu gravitate. Bine, eu sunt unchiul Andrei, deci ne-am cunoscut. Acum, vei veni cu mine. Nu poți să stai aici singur. Și bătrâna ta nu va fi împotriva. Băiatul era sceptic. Nu am nicio bătrână. Am o fiică deja adultă, are un soț bun, trăim împreună în 3, iar acum vom trăi împreună în 4 cu tine. Nu-ți face griji, va fi bine cu noi, cu siguranță mai bine decât aici.
Bine, dacă nu glumești, hai să mergem, a fost de acord băiatul. Ia-ți mâncare și așteaptă-mă afară, am o treabă de făcut în subsol. Nu este nimic acolo, am căutat deja. Sunt niște borcane, dar totul a putrezit de mult în ele. O să mă uit, borcanele nu mă interesează. Nu a găsit niciun tezaur, desigur, poate că nici nu a existat sau poate că cineva a dat peste el mai devreme, adică ceea ce se aștepta să găsească, dar a găsit un băiat care avea mare nevoie de adulți. Iar domnul Andrei nu a fost deloc împotriva ideii de a avea grijă de un copil, pentru că nu a avut ocazia să urmărească cum crește fiica sa. Ei bine, acum va avea fie un fiu, fie un nepot, așa a declarat când s-a întors acasă. Ei bine, tinerilor, întâmpinați-le, acesta este tezaurul meu de aur, Ion se numește. A povestit despre cum a găsit în loc de tezaur acest băiat. Înțelegeți, nu mi se va permite să-l adopt. Sunt bătrân singur, adică necăsătorit și în plus am fost închis. Nu se încred în astfel de oameni pentru a avea grijă de copii. Deci, va trebui să îl adoptați voi, dar nu vă faceți griji, eu voi avea grijă de el. Pot să am grijă de mine, s-a supărat Ion. S-a dovedit într-adevăr a fi un tezaur, independent, serios, nu a refuzat niciun fel de muncă, ba chiar a dorit să ajute pe toată lumea. Și a reușit, Ion se descurca cu tot ceea ce începea, iar dacă nu știa ceva, învăța cu plăcere. Arthur și Dina au reușit să finalizeze procesul de adopție, deși a costat bani, pentru că au trebuit să obțină mai întâi documentele pentru băiat. Aparent, el împrimise deja 8 ani, dar a trebuit să fie înscris în clasa 1, pentru că la orfelinat aproape că nu a învățat. În ciuda tuturor dificultăților, casa a început să arate din ce în ce mai mult ca o locuință și chiar confortabilă. Apoi s-a aflat că părinții adoptivi ai lui Arthur totuși au dat faliment. Acest lucru s-a datorat acelui furnizor cu ajutorul căruia au reușit să falimenteze afacerea fiului lor. Acest individabil, se pare, a prins gustul și a decis că a luat prea puțin pentru efortul depus. El a îndeplinit sarcinile angajatorilor săi și apoi ce? Da, ei i-au plătit conform înțelegerii, dar au câștigat mult mai mult în schimb. Și așa a decis să restabilească justiția într-un mod unic. A început să retragă bani din conturile companiei domnului Maxim. În primul rând, domnul Maxim era mult mai experimentat decât fiul său și, în al doilea rând, știa cu cine avea de-a face de la bun început. Domnul Maxim nu a înțeles imediat, dar odată ce a realizat, a decis să nu lase furtul nepedepsit și a raportat la poliție. Înșelătorul a fost reținut și nu avea de gând să tacă. A început să spună totul despre mașinațiunile domnului Maxim încă de la primele interogatorii. În proces au ieșit la iveală și alte lucruri neplăcute ale acestuia. În timpul interogatoriilor încrucișate, cei doi escroci s-au acuzat reciproc, rezultând în judecarea ambilor. Arthur a participat la proces ca martor și victimă, reușind să recupereze o parte din bani. Nu toți, desigur, cea mai mare parte a mers în paradisurile fiscale, dar ceea ce a rămas a fost foarte util, mai ales că în timpul investigațiilor și proceselor, la Arthur și soția lui s-a născut o fetiță. Deci după nunta sa, Arthur a încetat să aibă sentimente familiale față de părinții săi adoptivi, soarta doamnei Ana îl îngrijora totuși. Ea nu a ajuns în instanță, dar a rămas singură, fără bani și venituri. S-a gândit că ar trebui să o ajute într-un fel. Dar s-a dovedit că nu există nicio necesitate în acest sens. Indiferent cât de mult a plâns și a leșinat în instanță, ea nu a rămas fără nimic. S-a dovedit că ea avea propriul capital, separat de soțul ei și destul de mare. Mai mult, când a simțit că lucrurile se încing, a reușit să mute unele lucruri pe numele ei și să ascundă altele, așa că atunci când fostul fiu a venit la ea cu simpatie și o ofertă de ajutor, a primit un răspuns atât de furios, încât a plecat cu ușurare, bucurându-se că nu va mai avea nimic de a face cu acest cuplu. Ajungând acasă și spunându-i adevăratei sale familii cum s-a rezolvat totul, el a dat doar din cap. Vau, în ce cuib de vispi am trăit, se pare, de la naștere și totuși i-am iubit pe acești doi. I-am considerat tată și mamă. Singurul lucru care mă consolează este că nu am nicio legătură genetică cu ei, sper că nu am moștenit nimic rău de la ei. Această moștenire nu este mai mult decât o prostie, nu știm care au fost părinții acestor, adică părinților tăi adoptivi.
Poate că erau oameni cinstiți sau iată părinții lui Ion, care, după toate aparențele, nu sunt îngeri, dar băiatul crește în ciuda tuturor, așa că important este să fii un om bun, a spus domnul Andrei. Întreaga familie, chiar dacă a primit o sumă considerabilă de bani, nu a decis să se mute în oraș, nimic nu-i ținea acolo. Artur și Dina au decis să cumpere vechea fermă și să investească în reconstrucția ei, iar cu timpul, renumele produselor lor a depășit chiar și granițele regiunii.